experiența ta reală. Și în ceea ce privește căsătoria, în cazul meu, pot spune că diferența dintre ideal și realitate are două conotații. Pe de o parte, relația mea cu soția mea și relația noastră, deci eu și soție, cu cele două copile pe care le am. Viața în familie, multora ni se pare, sau celor care încă nu suntem căsătoriți sau nu avem copii, ni se pare ceva ușor, frumos, plin de bucurii. Nu neapărat vorbesc de bucurii la modul material sau nu fac o definire, la modul de bucurie. În orice caz, dar părerea noastră despre căsătorie înainte de căsătorie este mai mult, e o realitate de bază, e ceva fantasmagoric. Exact. Sau lovirea de realitate este de multe ori nu neapărat șocantă, ci te înțelepțește. Zi de zi, tu și soția, tu și copilul tău deveniți mai înțelepți. Copilul devine pentru tine, sau mai bine spus, copilul te învață pe tine. Copilul te învață pe tine. Tu înveți foarte multe de la copil, mai multe decât ai fi citit 1001 de cărți legate despre creșterea copilului sau despre psihologia copilului. Relația cu el, tu înțelegi mai bine lucrurile decât orice carte. Exact. Relația ta directă cu copilul este cea care, într-adevăr, te face să înțelegi ce dorește copilul, ce vrea copilul, ce probleme are copilul. În ceea ce privește relația cu soția, este o permanentă, se găsește într-o permanentă creștere, într-o permanentă cunoaștere. Tu cu soția ta te găsești într-un fel de descoperire, continuă. Da. Asta nu înseamnă că tu nu poți să ai discuții contradictorii, nu poți să ai anumite păreri care nu sunt totdeauna în concordanță cu părerea consoartei tale, nu. Și tocmai din lucrul acesta, din această creștere, din acest dialog permanent, care la un moment dat pur și simplu se rezumă în anumite momente la gesturi, la priviri. Deci în momentul în care soția ți-a tras atenția asupra unui lucru, da? Sau a făcut o anumită și tu știi exact. Tu ai înțeles ceea ce ți-a sugerat. Exact. Mai vine problema relației tale, a familiei tale cu societatea din jur. Societatea din jur, aici nu mă refer neapărat la socri sau la soacre, deci la socri, soacre sau părinții tăi, ci mă refer la societate în general. Din păcate, familia astăzi este șablonizată, termenul de familie este șablonizat, există o problemă foarte mare a faptului că părinții trăiesc într-un mediu al lor și copiii trăiesc într-un mediu al lor copii de la vârste fragede. Părinții aleargă în sus și în lat după obținerea succesului pentru copiii lor, dar ajung să se trezească copiilor, nu mai există pentru ei, pentru că aceștia s-au debarat, pur și simplu îi neagă pe ei ca părinți. Și atunci, care este relația unei familii creștine, cum ne considerăm noi, o familie creștină, vis-a-vis de societate? Trebuie să înțelegem că problemele familiei cotidiene, familiei contemporane, să spunem așa, sau mai bine spus, problemele familiei contemporane le regăsim de multe ori și în familia creștină. Nu mă refer aici la probleme grave, ci la probleme cotidiene, probleme financiare, probleme medicale, de sănătate, de interrelaționare între noi. Exact. Însă, în relația dintre familia creștină și societate există acel cineva, care este Hristos. Și atunci când îl ai pe Hristos în familie, raportarea ta la societate trece prin acest filtru, prin el. Tu mai întâi pui pe Dumnezeu în față și apoi pui societatea. Și atunci lumea care te înconjoară. Și atunci
tu ai să zic așa, un punct de reper fantastic, la care Da. totdeauna tu, eu, soția, copiii, totdeauna noi gravităm în jurul Da. acestui reper. Și atunci tu nu poți fi înghițit niciodată de apele de învolburare a acestei vieți. N-ai cum. Da, de o mentalitate și o viață seculară. Exact. De o viață telurică. Exact. Deci eu cred că o familie creștină autentică nu se poate pierde nu poate fi înghițită de această avalanșă dacă ea se ține bine de Hristos, dacă ea într-adevăr dorește și se luptă cu adevărat să-L aibă în mijloc pe Hristos. Nu e imposibil, n-ai cum. Și atunci toate aceste deviații care există astăzi în familia românească și în familia în general, ceea ce vorbim mai devreme de separarea părinților de copii, de această obsesie a acumulării de bunuri, de această pur și simplu dorință aproape bolnavă a părinților ca pruncii lor să ajungă niște oameni niște avuți, niște oameni bănoși, niște oameni cu buzunarele pline, nu există. Nu. Și atunci, de ce? Pentru că idealul tău, cu care tu crești copilul, este altul. Este Împărăția lui Dumnezeu. Pentru mulți pare asta un lucru e mitologic, e ceva, e o poveste. Exact. Și atunci toate lucrurile acestea fac ca familia creștină, asta ca posibilitate, pentru că există și riscul în orice familie creștină dacă nu se ține cu adevărat de biserică, nu se ține cu adevărat de Hristos, nu consideră să intre în disoluție, să se desparte, să fărâme toată această legătură. Da. Cam asta este